Salutare, fraților, și bine v-am găsit la un nou episod de FIFA 16 Ultimate Team. Astăzi facem un episod mai special. Scuzați-mă, am uitat să filmez ultimul episod, adică ultimul meci din Liga cu Real Madrid. Am câștigat cu 1-0, dacă vă interesează. Și gata să vă spun. Astăzi facem un video mai special. Facem cam cea mai bună echipa din La Liga. Încercăm. Am primit un mesaj. Tot Facebook. Registrar. Create no thread. La Liga. Mamă, La Liga. Oricum o facem. Liga BBVA. Jucăm cu facem informații mai încolo. Ne alegem o formație. Jucăm cu formația asta. LW, Level Gold, Nationality nu mă interesează și La Liga. Castro. Nu uite, Castro l-am aici. Sunt super de Liga BBVA. Bacanero. Bacam. Vedem pe cine luăm. Ceal Pietro. N-am cumpărat jucători. De asta am o echipă foarte proastă. Sezonul acesta cu această echipă o să jucăm cu această echipă de La Liga. Ricardo James Rodriguez îl folosim acolo. Poziții de cine. Hai să vedem. Mikel Rico. Nu știu cine e ăsta, dar facem chemistry. O să avem chemistry 100%, garantez asta. Nacho. Nacho. Vedem. Vedem pe cine luăm ca și 2 KCP. O să luăm pe Mascherano, cred. Ultimul Mascherano. Wow. Și aici. Arbeloa. Îl băgăm pe Arbeloa de la Real Madrid și portar. Să vedem. Luăm pe Ter Stegen, care vrea contract. Jucăm cu Moia. Jucăm. Cam asta e echipa. Aici rezerve. Băgăm primele rezerve pe care le găsim. Ne trebuie neapărat un portar.
Ocho. Nu mai băgăm alt poster. Două. Vietom. Moreno. Guaita. Brasilian, nu știu cum. Observă. Hai, asta aici. Cam asta este. Hai să facem un match. O să facem și achiziții noi. Cu PSG jucăm primul match. Hai să începem. Dacă cred că ați observat, am făcut stream music pentru Arbeloa. Nu știu ceva. Pierde mingea. Cavani pentru Di Maria. Recuperăm Castro. Ibaka. Basta. Ocazie foarte mare. Nacho acum este la Real Madrid. Am unele transfere din FIFA 2015 Ultimate Team. Arbeloa. Hai să încercăm să punem cu Ricardo Rodriguez. Doamne, ce am cu Ricardo Rodriguez? James Rodriguez. Baka. Ocazie foarte mare. Baka. Apără, trap. Hai să recuperăm. Vă spun de acum, acest video este foarte lung. Este mai lung decât celelalte. James Rodriguez. Primul. Care bagă gol din această aici. Lega, hai să vorbim despre James Rodriguez. Lega de el a așteptat o fază periculoasă, dar nu. Hai să vă spun doar despre el. În presă se vorbește că va fi noua mascotă de la FIFA 17. Să termină prima epiză. James Rodriguez, deoarece Messi s-a terminat contractul. Ibrahimovic, Mascherano, James Rodriguez, Carlos Baka. Ocazie mare. Cred că o dominăm pe PSG. Și această echipă este foarte bună.
James Rodriguez, Baca. Aș vrea să scrieți în comentarii ce jocuri ați mai vrea să jucăm. Ocazie foarte mare și gol! Gol până la urmă. Golat. Aș vrea să scrieți în comentarii ce jocuri ați mai vrea să joc sau dacă mai vreți să joc FIFA și să fac și alte tipuri. Să joc și meciuri amicale o să joc, nu știu când, dar știu că o să joc. Recuperăm între timp. Aș vrea să-mi scrieți, pot să joc ce joc vreți voi și ce joc îmi recomandați. Câștigăm garantat acest meci. Arbeloa. Ei, pierde. Baca. Melodia mea preferată. Câștigăm acest meci. Omul meciului James Rodriguez. În acest meci, primul meci din ligă. Astăzi o să jucăm garantat mult. Aș vrea să facem un episod foarte mare. Și la final să vă fac o surpriză. Noi cu cine jucăm? Cu Juventus. V-am spus că acest episod e mult mai mare. Cred că o să fie cel puțin 30 de minute sau chiar 20 cel puțin. Parada lui Gianluigi Buffon. Recuperează Juventus prin, cred că este Pogba acesta. Recuperăm noi. Hai să încercăm o schimbare. Nacho. Domingo. Chiellini. Castro. Cred că până la urmă o să vină mama mea să mă pună să mănânc, dar o să încerc să filmez. Nico. Ce nume Nico? Trebuie să urc. Trebuie să recuperăm neapărat. Ia să marcăm un autogol.
Am încercat să dau. Boxează perfect. Portarul nostru, adică. Oh, de ce mi-a lăsat-o? What? Foarte. Nu te-ai gândit deloc, domnule arbitru. Steiner, pe peron. Baca, între James Rodriguez. James Rodriguez! Gol! James Rodriguez! James Rodriguez! James Rodriguez! Mandzukic! Baca. Baca, golul Baca. Carlos Baca. În 61. Kelly Evra. Michel Luca. Carlos Baca. Castro. Oh, braziliana. O ocazie foarte mare. Ne jucăm cu ocaziile. Oricum, cred că o să câștigăm meciul acesta. Este foarte bună această echipă. Baca. Da. V-am spus că o să vină mama mea. Din păcate, după acest meci o să se termine episodul. Și se termină meciul. Se termină. Câștigăm iarăși. Cam atât a fost pentru astăzi. O să fac un episod în maxim jumătate de oră. Ciao les.